Stejarul ăsta a devenit o peșteră și pustiu. Exact cum spune Dumnezeu că va cădea Babilonul. Exact așa va cădea Babilonul. Și se va istovi, va fi slei de putere, va fi ars cu foc și va cădea. Și asta este imaginea a ceea ce ne așteaptă în perioada următoare. Căderea Babilonului. Așa cum Babilonul acesta este numit și în Daniel, și în Ieremia, și în Apocalipsa, este sistemul care a amețit toate neamurile. Biblia mai numește și curva cea mare, și că avea un potir, în Apocalipsa 17 spune, plin cu spurcăciuni. Vedeți, în potir este vinul, dar este al Babilonului. Învățăturile Babilonului, toate religiile babiloniene, toate, sunt reprezentate prin expresia curva cea mare și fiicele ei. Este numit Babilonul, cetatea cea mare. În Apocalipsa 17 ni se spune foarte limpede că ea șade pe fiară. Și în fiecare mileniu, în fiecare secol, poate, fiecare cap care l-a scos fiara în lumea asta, începând de la Nimrod încoace, era același drac cu altă pălărie, cu alte cuvinte. Dar vine vremea, spune Dumnezeu, că Babilonul va fi aruncat ca o piatră în mare și va fi ars cu foc și va ajunge un locaș al dracilor, spune, un culcuș al șacalilor și mai mult de atâta nici n-a rămas din asta. Pe aici se ascunde tot felul de șacali, tot felul de gunoaie. Atât a rămas din și va rămâne din Babilonul, care foarte curând va fi lovit de Dumnezeu. Vreau astăzi să analizăm o perspectivă asupra celor care deja le-am vorbit. Eu am vorbit pe acest canal, cred că sute de ore, și am construit temelia unei linii de interpretare escatologică, care te rog să o verifici să vezi dacă stă în picioare sau nu. Și acum suntem la capătul acestor argumentații și tragem concluzii mai directe, mai clare, mai limpezi, în care vreau să arăt cum va cădea Babilonul și de ce conflictul actual. Și am spus în episodul anterior că vreau să fac un episod în care să vorbesc despre conflictul actual din Orientul Mijlociu. De ce va avea și este de o importanță colosală pentru noi? Deoarece este pornit pe motive religioase. Chiar operațiunea care s-a desfășurat de către Hamas se numea operațiunea sau potopul de la Al-Aqsa. Este un atac motivat religios. Dacă acest atac motivat religios ia amploare, așa cum se observă că va lua amploare, este doar un motiv al lui Dumnezeu de a da o lovitură finală curvei cele mari, oricărei forme de religie apostată, pentru că sunt doar religii apostate în lumea asta. Este o singură credință, un singur Domn, dar de la potop încoace, la Nimrod, religia misterilor babiloniene, diferite pălării ale aceluiași drac până în vremurile recente, catolicismul și toate aceste pălării, au vărsat sângele sfinților și în Apocalipsa spune că Dumnezeu a pus pe inimă și a motivat și le-a pus în gând fiarei, care va veni, mai devreme sau mai târziu va veni în persoană și nu neapărat să se arate în spatele cortinei, poate să stea în spatele cortinei o perioadă, împreună cu 10 reprezentanți ale puterilor mondiale, 10 împărați care n-au primit încă împărăția, dar vor primi împărăție timp de un ceas cu fiara. Acești 10 împărați care primesc cu un timp scurt cu fiara, ani probabil, îi spune că au dat puterea lor fiarei. Astăzi se întâmplă un fenomen asemănător. Astăzi se cedează suveranitate către un organism global. Exact aceeași expresie din
Apocalipsa 13, din Apocalipsa 17. Ei dau fiarei puterea lor. Astăzi se cedează suveranitate pe toate planurile. Medicale, militare, tehnologice, sociologice. Da? Schengen-ul, de exemplu, este un fel de cedere a suveranității. Organizația Mondială a Sănătății este o cedere a suveranității. ONU, NATO sunt cederi ale suveranității. În final, cei 10, care probabil mai devreme sau mai târziu se vor contura limpezi cine sunt, vor ceda suveranitate fiarei. Dar spune Dumnezeu că planul este al lui, al lui Dumnezeu aici, și spune chiar în Apocalipsa 18, voi sfinților bucurați-vă. Că planul este ca împreună să urască pe curva cea mare și să o ardă cu foc, să o facă ca peste jarul acesta. O peșteră de șacali, un loc sterp. Dacă curva cea mare, conform Bibliei și cu fiicele ei, este orice formă religioasă de pe acest pământ, de ce ne spune Dumnezeu să ne bucurăm de prăbușirea ei? De ce vedem acum că în războiul din Israel, de fapt, s-a mutat de Dumnezeu pioni importanți? Pentru că, pornind pe fond religios și ajungând la scandal poate foarte mare, mai devreme sau mai târziu, nu știu. Nu asta e treaba mea să dau prognoze. Dar pornind pe fond religios, mai devreme sau mai târziu, fiara din pământ, care am spus că e statul Israel modern, prorocește, care este statut de proroc mincinos, prorocește și dă prin icoana fiarei o directivă, dă o lege. Icoana fiarei va începe să vorbească și va uniformiza întreaga planetă, supunându-se față de ce? Față de un bine comun secular. Fiți foarte atenți. Dumnezeu spune în Apocalipsa 18 că Babilonul va cădea. Și va cădea rapid și că Dumnezeu are de gând să-l nimicească și noi sfinții să ne bucurăm, dar ne îndeamnă să ieșim din el. Așa cum evreii pe timpul robiei babiloniene au ieșit din Babilon. Trebuie să urmăriți în paralel cu acest episodul din Daniel, capitolul 3, ca să înțelegeți mai bine ce vreau să zic legat de ieșirea din Babilon. Acum când Dumnezeu a pus pe inimă acestor împărați să distrugă Babilonul, El face lucrul acesta pentru că vrea să pedepsească toate acțiunile care le-a făcut în timp. Vedeți, Ieremia explică în ultimele lui scrieri din cartea Ieremia, el spune în Ieremia 51, zice, până aici au fost cuvintele lui Ieremia. Deci acum fă cartea sul și aruncă-o în Eufrat. Știți că Babilon a căzut prin secarea râului Eufrat de către persani. Foarte simbolic în Apocalipsa spune că un înger a luat o piatră și a aruncat-o în mare. Și a spus, nu am aruncat-o în Eufrat, vedeți, acum Babilonul este la scară globală. Este un organism global, nu mai este reprezentat atunci cum era Babilonul în vremea respectivă. Exact aceeași imagine în care Ieremia înfășoară cartea cu prorocia despre căderea Babilonului, citiți Ieremia 51, înfășoară cartea cu prorocia împotriva Babilonului și spune a aruncat-o în Eufrat. Și în esență Eufratul a dus Babilonul pe apă. Exact așa, practic, când au venit persanii, au secat râul Eufrat, au intrat pe sub porțile cetății pentru că nu mai era apa Eufratului, trecea prin Babilon. Secând râul Eufrat, ăștia erau în beție acolo, spune chiar Ieremia prorocește, înainte să se întâmple asta cu mulți ani. Și când vor fi în focul vinului, vor adormi somnul morții. Voi nimici Babilonul. Era un focul vinului și urmăriți episoadele din cartea Daniel care le-am pus pe acest canal. Când împăratul era în beție și în focul vinului, zice atunci vor dormi somnul morții. Și cum? Deci a spus, ia ca o piatră și aruncă în Eufrat. Așa va cădea de repede Babilonul. Exact așa s-a întâmplat. Eufratul a fost secat și
ca pe apele Eufratului, Babilon a căzut într-o noapte. În 539, Babilonul a căzut înainte de Hristos. Armatele lui Cir Persanu au intrat pe sub ziduri, s-au secat. Vedeți, în Apocalipsa 17 spune exact la fel. După ce își termine prorocia despre Babilonul global, Babilonul cel mare, spune: ea a luat îngerul o piatră de jos și a aruncat-o în mare. Vedeți, n-a mai aruncat-o în Eufrat. A aruncat-o în mare. Și cu asemenea repeziciune va cădea Eufratul. Acum, în Apocalipsa 18 spune că stați departe, ieșiți din ea, și spune că împărații pământului se jeleau și stăteau departe de frica ei. Vedeți, în momentul când fiara, împreună cu cei 10 împărați, motivați teologic de prorocul mincinos, care este statul Israel modern și care are și va avea și puterea să dea suflare icoanei fiarei, care am vorbit la timpul potrivit, că din punctul meu de vedere este inteligența artificială care va fi pusă să se guverneze binele comun. Și atunci când icoana fiarei vorbește, religia tace. Deci acum a pornit un conflict pe motive religioase, chiar numit potopul de la Asca, chiar acolo unde este cel mai sfânt loc al religiilor abrahamice, al evreilor, al musulmanilor și al creștinilor, cele 3 duhuri de broască care instigă la război, chiar în epicentru celor 3 religii mondiale, chiar pe muntele acela, duhurile acelea de broască instigă să pregătească Armagedonul, care va fi mai încolo, dar până la Armagedon, Dumnezeu spune că la ridicarea fiarei și împreună cu cei 10, și bineînțeles la sfatul și consilierea prorocului mincinos, pentru că cine face teologia acestei acțiuni? Prorocul mincinos. Oamenii care spun: aici este locul sfânt, aici este templu, aici este țara sfântă, aici e poporul sfânt, să luptăm, să ne ridicăm pentru locurile sfinte, da? În momentul acela, Apocalipsa 18 exprimă foarte limpede și clar spunând: stați departe și bucurați-vă, voi sfinți. De ce ar trebui noi să ne bucurăm de căderea Babilonului? Cum vor putea merge mai departe aceste etape pe fondul profetic? Datorită faptului că s-ar putea să fie o conflagrație mondială motivată religios, va veni în spatele acestor conflagrații Anticristul și cu cei 10 puternici ai lumii vor trage linie și vor înăbuși prin inteligența artificială și semnul fiarei orice formă de religie. Va seculariza societatea cu forță. Acesta este adevăratul rol al conflictului religios de acolo. Nu că este un rol pozitiv, că vine acolo Anticrist în templu, nu știu ce. Toate acele sunt motivații religioase care aduc la conflagrații mari și genocide și catastrofe, mai devreme sau mai târziu, nu știu. Dar este o piesă importantă care mișcă macazul global cu încă un pas spre planul lui Dumnezeu. Aici trebuie să înțelegeți că planul lui Dumnezeu este nimicirea foarte rapidă a Babilonului cel mare, a curvei cele mari, care în toată reprezentarea biblică reprezintă forme religioase de orice fel, mama și cu fiicele ei. Aceste forme religioase de orice fel, Dumnezeu le va sista. Prin ce? Prin însăși icoana fiarei, că atunci când vorbește, anihilează orice formă religioasă. Rămâne un secularism sterp. Noi avem impresia că Anticrist vine pe o chestie religioasă și vrea să-i facem cruciulițe, mătănii și închinăciune. Nu despre asta e vorba. Ci supunerea față de un sistem, așa cum în chipul din Daniel 3 erau puși să se îngenuncheze în fața lui, tot astfel chipul acestei lumi, care va cere o anihilare totală a orice formă de religie, va cere supunere față de acel lucru. Și spune acolo: dar sfinții îl vor birui. Singurii care vor putea birui sunt sfinții. Și totodată Dumnezeu zice: bucurați-vă voi, căci Dumnezeu a pedepsit-o pe curva cea mare care de milenii, ce împărații pământului s-au îmbătat, au făcut împărații pământului negustori. Negustorii ei erau, și acum stau departe, să tânguiesc, împărații le va fi frică să se implice în orice formă religioasă, să se pomenească, să instige, să
să ia parte, să aprobe. Va fi o secularizare forțată a societății prin icoana fiarei, care eu suspectez că este inteligența artificială. Care cine o va insufla și va spune locuitorul lumii? Chiar statul Israel modern. El va avea puterea tehnologică a icoanei fiarei, a sistemelor AI, care vor implementa o secularizare forțată a societății, probabil după o catastrofă la care probabil ne așteaptă, mai devreme sau mai târziu. Acesta este adevăratul rol al conflictului de acolo, pentru că a plecat exact din cel mai fierbinte loc religios, cu potențial să producă cea mai mare catastrofă militară a veacurilor. Dacă acest lucru se întâmplă și lucrurile evoluează și se aprind ca un bulgăre și se extind într-un război poate mondial, în spatele acestui război se va ridica fiara și cu cei 10 și va nimici curva cea mare, că va nimici orice formă de religie. Motivând că ce? Din motive religioase s-a ajuns la războaiele religioase care au produs de ce au produs. Și Dumnezeu spune, vedeți că eu le-am pus în gând să facă asta și voi bucurați-vă. Așadar că când Dumnezeu va seculariza societatea cu forța, voi nu vă speriați și nu vă întristați. Și nu fiți niște activiști cu pancarde în fața Parlamentului să reglementați legile cetății de jos. Legile cetății de jos să-și reglementeze cum vei, nu-i treaba voastră cum să fie prin guverne, ce să fie, ce legi să dea, cât de aspre unele, cât de slabe altele. Acestea sunt niște capcane în care sunteți trași. Pentru că Dumnezeu însuși dorește secularizarea forțată a societății ca să rămână sfinții care vor birui și zecile de mii de religii și de curve, ale fiicele curve cele mari, să fie înăbușite pentru întotdeauna. Deci Dumnezeu vrea să șteargă orice formă de religie de pe pământul ăsta. El cu mâna lui o face. Și vor mai rămâne secularii și sfinții. Și zice că asta o va face fiara cu cei 10 la sfatul prorocului mincinos. Bineînțeles că înnebușirea prin icoana fiarei a întregului sistem global religios, prin diferite giruri și așa mai departe, această înnebușire va erupe în războiul de la Magedon. Pentru că oamenii nu vor sta, pentru că religia îi va fierbe din interior și nu vor sta. Și atunci împărații din răsărit, vedeți, iară facțiune religioasă fundamentalistă, Dumnezeu seacă râul și vine și face și produce războiul de la Magedon, s-a încheiat treaba, mergem acasă. Dar până atunci mai e drum. De aceea înțelege că conflictul acesta din Orientul Mijlociu, în profeție, Dumnezeu îl îngăduie, îl regizează, îl încurajează și îl mandatează să fie un pion principal care va concluziona în final cu o decizie a fiarei și a celor 10 împărați care și-au cedat suveranitatea lor fiarei împreună cu prorocul mincinos, adică la sfatul lui și la prorocia lui, care și deține instrumentul tehnologic care să pună pumnul în gură oricărei forme religioase, va nimici Babilonul cel Mare într-o clipă. Asta este ce urmează din punct de vedere profetic. Celelalte sunt doar preșurile pe care suntem trași. Urmărim cu atenție. Acum eu am spus un pic mai rezumativ, am spus direct afirmațiile, deoarece sunt sute de ore în spate care am argumentat teologic cu textul biblic în față. Acum sunt aici într-un peisaj în care vreau să vedeți mai simplu și mai... pentru că mulți oameni nu înțeleg argumentele fundamentale din spate a sute de ore de studiu biblic când l-am făcut pe acest canal. Și e bine ca din când în când să trag niște concluzii mai directe, fără multe ocolișuri. Adică spus pe direct ce urmează conflictul din Israel, este un pion fundamental și principal, cel mai important pion mișcat până acum, în planul lui Dumnezeu de a seculariza societatea globală cu forța prin inteligența artificială. Datorită faptului că oamenii din întreaga lume vor zice, da, să gătăm atât cu religia, că uite ce se întâmplă, uite ce face religia din oameni. Și Dumnezeu zice, bucurați-vă voi sfinți, că eu vreau să fac asta. Eu vreau să gat de orice formă. Da! Conflictul care dacă se extinde, poate nu e asta, poate să încheie și nu e nicio problemă. Dar dacă nu se încheie sau va porni mai târziu, dar mai devreme sau mai târziu, prorocul mincinos va trebui să aibă o motivație clară
de ce îi va impune lumii întregi. O va sfătui întâi, o va convinge și după aceea va impune secularizarea forțată a societății. Acesta este adevăratul rol profetic al acestor evenimente. Apocalipsa 18 spune că împărații pământului vedeau corăbile cum ard ale curve cele mari, bisericile, tot felul de organizații, tot felul de fundații, tot felul de fiice ale curve cele mari și stăteau deoparte și o plângeau că nu mai poate să facă negociu, nu mai poate să scoată bani de pe religie, nu mai poate să facă nimic. Zice, o vor plânge, împărații pământului se vor jeli, vor sta departe, nici nu vor mai pomeni de religie, ei vor fi... De ce? Pentru că în numele religiei se va face cea mai mare catastrofă mondială și după aia Anticrist va zice, împreună cu cei 10, mă băieți, cam până aici. Instrumentul care va opera toată operațiunea aceasta, cel mai probabil va fi inteligența artificială. Cine va da putere și capacitate de suflare de viață? Statul Israel modern. Aceasta este perspectiva profetică din punct de vedere al fundamentelor biblice. Că sunt mici mișcări în plaja aceasta profetică, pot fi. Dar cuvântul din spate stă la fundamentul acestor lucruri. Nu o minciună împotriva adevărului pe un preș care minte împotriva textului. De data asta am spus lucrurile ori mai pe nume și mai simplu, tocmai pentru că sunt deja sute de ore pe acest canal în care am argumentat teologia din spatele celor afirmate de mine. Permiteți-mi să fac și, că mulți cer asta, zi direct. Păi poți zice direct, dar dacă n-am fundament, zice la apucat și pasă că ceva. De data asta zic direct etapele acestea, care eu le văd în profeție. De aceea Dumnezeu vă sfătuiește, bucurați-vă de secularizarea societății și stați departe. Nu mergeți cu pancarde să băgați religia în școli și în parlament, că științul Dumnezeu vrea să o scoată. Probabil veți înțelege că sunt eretic, dar oamenii vor înțelege, am să zic. Dumnezeu nu are nevoie de ipocrizie. De Tatăl nostru spus de elevi la clasă și la noapte la club. Nu de aia are nevoie. Dumnezeu are nevoie de sfinți și toate curvele și fiicele curvele cele mari să fie, uite așa făcut. Ajungă un pustiu, un tăciune ars și un loc pentru șoare, șacal și alte bâzdăgănii. De aceea rămân aceste cuvinte, fiți niște oameni înțelepți care stați departe de arderea Babilonului. A început Dumnezeu să-i dea brânci și să o arunce în mare. Repede va cădea. Numai să așteaptă conflictul cu adevărat mare ca să motiveze pe oamenii lumii să pună capăt religiei cu forță. Dar în spate se va ridica Anticristul care va colabora, chiar dacă îl vedem sau încă nu-l vedem pe scenă. Nu trebuie să-l vedem la televizor pe Anticrist. El poate lucra din spatele scenei foarte bine. Aici nu credeți în capcana asta. N-a apărut Anticrist cum am văzut la ProTV. Nu înseamnă că el nu s-a ridicat sau nu se ridică sau nu se va ridica sau nu va sta o perioadă în spatele scenei. Asta dacă noi răstălmăcim textul Scripturii, așteptăm să intre în templu, să facă nu știu ce, păi poate în templu va intra prorocul mincinos, să-și facă regia. În fine. Așadar, dacă nu înțelegeți ceea ce am spus sau nu credeți argumentele sau de ce stau așa, aveți de urmărit sute de ore din ce am argumentat până acum în episoade care le-am făcut. Așadar, până data viitoare, stați departe de Babilon și bucurați-vă căci foarte rapid va fi căderea lui. Babilonul simbolizând curva cea mare, adică orice formă religioasă care a fost de-a lungul timpului pe capul fiarei. Fie pe al Egiptului, fie pe al Babilonului, fie pe al Romei. Când a fost pe a Romei, a fost prin papaitate. Când a fost pe al Egiptului, a fost prin alte zeități. Dar era același drag cu altă pălărie. Până data viitoare să aveți multă pace, stați departe de Babilon, căci însuși Dumnezeu îl secularizează cu forța. Multă pace!